Bună seara și bine ne-am regăsit împreună după puțin timp, așa. Cum sunteți? Mă gândesc că foarte, foarte bine cu toții, tineri, sănătoși, regenerați și plini de entuziasm. Că uite, în seara aceasta avem foarte multe surprize, în special pentru cei care sunt pentru prima dată alături de noi și le spunem un bine au venit. Ați avut parte de o săptămână foarte bogată, plină de informații prețioase, special pentru cei noi. Și sunt sigură că cei care sunt și acum pentru prima dată sunt foarte, foarte atenți la ceea ce se va dezbate în această seară și dorim să îi asigurăm de suportul, de iubirea noastră și mai mult decât atât, dacă vin cu întrebări, să le putem oferi răspunsurile tuturor celor care i-ați invitat, da? În baza, așa cum știm, cu un chestionar de sănătate pe care fiecare este bine să îl completeze atunci când este interesat de mai multe informații în legătură cu ceea ce o să ascultați în această seară. Poate nu știți, cei noi, de luni până joi, se desfășoară un maraton sau un curs de nutriție, așa, pe scurt, dedicat persoanelor care își încep o nouă viață, o viață frumoasă, o viață fără boală și o viață care să îi ajute să-și poată, să zic așa, atinge potențialul la valoarea pe care fiecare mă gândesc că o merită. Aceste cursuri au ca suport cartea Să trăim sănătos, fără toxine, de prestigiosul dr. Robert Morse. Toți cei care sunteți interesați de această carte, o să vă pun și în format audio, în privat, pentru cei care sunteți pentru prima dată, ca să o puteți audia, dacă nu aveți timp să citiți, iar pentru cei care doriți să o citiți, cei care v-au invitat, vă pot da în format electronic. De ce noi avem aici acest, să zic așa, doctor renumit Robert Morse? Deoarece acesta a studiat foarte mulți ani nutriția și a observat că sunt niște cauze principale care produc în corpul nostru boală, da, și anume partea aceasta toxică și acidoza. Sunt principalele cauze care provoacă distrugerea țesuturilor și care ne duc la patologii. Aceste cauze sunt responsabile de 99,9% dintre bolile care noi le avem. Și mai mult decât atât, se distrug chiar țesuturile și afectează sistemul endocrin, care este calculatorul corpului nostru. Și acesta, din păcate, se reface ultimul, da, limfa, după niște perioade de curățare pe care cei care v-au invitat o să vi le poată oferi. Ce este extrem de util să știți, dacă sunteți pentru prima dată, că organismul uman este o mașinărie vie, cu conștiință de sine și are, practic, în dotare foarte, foarte multe proprietăți de a se reface. După cum știm, dacă ne-am tăiat, dacă am avut o intervenție chirurgicală, avem tăieturi adânci și plăgi, nu ne-am putea recupera foarte ușor dacă organismul nostru nu ar interveni sistemul imunitar, da, ca să poată să refacă repede, da, țesutul respectiv. Adevărul este că acest corp, acest organism are o capacitate extraordinară de a se reface. Însă, ce este important să subliniem este că nu o poate face dacă, în special, dieta noastră alimentară este compusă din carnea animalelor moarte și hrană moartă, preparată, după cum am fost învățat și după cum așa am crescut.
Regenerarea presupune 3 elemente principale: alcalinizarea corpului printr-o apă, da, H2O, detoxifiere și, bineînțeles, energizare prin gânduri, prin sport, prin post. Toate aceste componente conlucrează strâns și sunt inseparabile. Ce este extrem de crucial să știți este faptul că medicamentele de sinteză pe care le folosiți, da, să le folosiți doar în cazuri acute. Și să nu uitați că dacă ați trecut de acel hop, da, în care practic organismul este bine, înțelept ar fi să vă revizuiți viața, să vedeți ce anume v-a condus spre un asemenea dezechilibru, iar apoi să învățați să practicați o medicină de prevenție și aici la noi despre asta este vorba. Iar soluțiile le-am amintit deja și practic pe parcursul acestei emisiuni o să vedeți cum persoanele care au aplicat această medicină de prevenție deja au rezultate. Și ca și o concluzie, da, înainte de a începe, fundamentele pe care noi aici ne bazăm sunt 5, da? Și anume apă, H2O, hrană, o hrană vie, da? Gândurile bune, sportul și postul. Iar pentru cei care sunt pentru prima dată alături de noi, luni a fost vorba despre apa noastră, da? Ce se întâmplă atunci când noi ne schimbăm apa și avem un mediu alcalin, deoarece prin lipsa hidratării și cum gândurile ne influențează negative prin emoțiile ce le avem, apar bolile. Marți a discutat despre curățarea noastră care întărește sistemul imunitar și, bineînțeles, sportul este bine să-l aplicăm, influențat de o atitudine pozitivă și să râdem cât mai mult. Aceste lucruri, practic, ele contribuie, așa ca o mănușă, da, la schimbarea noastră a corpului nostru, atât fizic cât și emoțional, da, cât și spiritual. Ieri a fost vorba despre nutriție, da, ceea ce este extrem de important să știm cum să combinăm alimentele, când să mâncăm prima masă și când să mâncăm ultima masă. Iar dacă noi aplicăm aceste palete, da, de informații, corpul nostru va da înapoi câțiva anișori și, bineînțeles, ne vom simți bine la orice vârstă. Dacă nu vom aplica, totul rămâne un spectacol frumos, dar de scurtă durată și noi ne dorim ca viața să fie un spectacol toată viața, să nu fie doar de scurtă durată. Acum, haideți ca să vedem acele persoane extraordinare care s-au pregătit pentru această seară să ne ofere rezultatele lor, da, frumoase, minunate și am să o invit, da, pe Adina, da, uite că ne și ridică mâna Adina. Adina, am deschis microfonul și te rog să deschizi și tu microfonul, da? Super! Bună seara tuturor! Bună seara, Ancuța! Bună seara, bună Pare seara! bine să vă văd! Măi, ne-a fost dor de tine, mai Adina, că tu ai avut rezultate fenomenale și nu numai că ai avut rezultate fenomenale, dar ai ajutat multe persoane tu. Dar mai întâi de toate, spune-ne cu ce te-ai confruntat, Adina, de a venit alături de noi? Deci eu sunt pe acel grup de anul trecut. Așa. Am auzit de el de la sora mea, care din întâmplare a găsit acest grup pe internet. Așa. Și ea era bolnavă de depresie, cam de 10 ani. Așa. Lua tratament medicamentos. Așa. Plus și eu, tot așa, cu depresia, cam de vreo 6 ani de zile, tot cu tratament. Așa. Bunica avea depresie. Cu alte cuvinte, eram o familie de depresivi. Așa, și doctorul ne-a pus diagnosticul ca fiind cronic, că nu ne vom mai vindeca de această boală. Spunea că păi și sunt oameni care iau toată viața medicamente de inimă, de diabet,
pacea asta este, că doar bine că există tratament, spunea. Și m-am obișnuit așa cu ideea și luam medicamente. Apoi, la un moment dat, tot la 6 luni, la 1 an, la 2 ani, întrerupeam, dar cu acordul medicului, să vedem care e starea mea de sănătate, dacă pot să renunț la medicamente, însă când renunțam, eram și mai rău. Am înțeles. Fugeam înapoi la medic. Vai, și măi. m-am resemnat cumva și am spus că asta îi și merg înainte cu medicamentele. No. Și atunci sora mea a găsit grupul ăsta Așa. și am mai intrat și noi și am mai auzit despre rezultatele pe care le-au avut oamenii și am zis, hai să încercăm și noi, că doar trebuie să fie o scăpare. No. Și am găsit informații valoroase pe care, dacă le-am pus în practică, mi-a fost de mare folos. Am făcut, deci vreau să vă spun că depresia în cazul meu Așa. îmi dădea dureri și dureri fizice, deci nu era doar starea emoțională, erau și dureri fizice, palpitații, dureri de articulații, amețeam foarte tare, aveam vârtej, sunete în cap, tot timpul îmi bătea urechea, dormeam tot timpul. Deci eu dacă dormeam 10 ore, mă trezeam foarte obosită. Veneam de la servici, făceam ceva pentru familie, de mâncare, un alta, le lăsam toate acolo, fugeam și mă puneam în pat. No. Plus că dimineața nu mă puteam ridica din pat să mă duc la servici. Capul mi era foarte greu, cum să vă spun, îmi amorțea fața, capul. La un moment dat am avut niște, cum să vă spun, niște senzații foarte urâte de sfârșire, o să spun. Am avut senzația că mă sfârșesc, că atunci mor, că nu știu cum să vă spun, nu știu dacă mă puteți înțelege. Da, dar Deci normal că te înțeleg, da. parcă ceva mă trăgea așa în jos, în pământ, deci erau niște senzații foarte înfricoșătoare. Și spuneam, acum mor. Și mă prindeau de multe ori și pe drum aceste senzații și mă puneam pe șanțuri, mă puneam unde apucam. Doamne, da, aveai și atacuri de panică, Adina. Da, aveam și atacuri de panică și aveam noaptea, mă trezeam foarte speriată uneori, cu niște palpitații foarte, foarte mari la inimă. Și o stare emoțională, deci nu-mi plăcea să discut cu oamenii, nu aveam așa o fobie socială, nu vreau să văd pe nimeni. No, gândeam negativ despre propria persoană, deci tot ce îmi propuneam, îl puneam pe nu în față. Eu nu pot, eu nu... Deci mă înjoseam pur și simplu singură. Dar de fapt boala în sine, nu eu. Că acum, după procedurile ce le-am făcut aici și le-am învățat, am avut rezultate foarte bune și acum sunt foarte bine. Am renunțat și la... Cum? Nu mai iei medicamente de sinteză? Nu, mai iau de vreun an de zile. Extraordinar. Deci de anul trecut, din mai, nu mai iau medicamente. Am făcut... Deci tu te-ai confruntat cu asemenea situații de depresie gravă, de stări de panică, de anxietate. Câți ani tu, Adina, tu? Câți ani? 6 ani. 6 ani. Și toată familia ta? Sora mea 10 ani și a fost și internată la spital, deci bunica iarăși a fost internată. La psihiatrie? Da, la psihiatrie.
No. Extraordinar! Și deci când am făcut prima curățare deci o curățare am făcut doar de colon, de Așa? parazitare, curățare. Când am făcut, curățarea, eu am renunțat la medicamente în 3 zile. Deci am simțit că nu mai am nevoie de medicamente. Deci după ce am, avut eliminările de la colon, eu n-am mai băut, medicamente. No. Vai, măi, ce lucruri, măi, tu, Adina, măi. No, și, chiar când am făcut, am avut eliminările astea de la colon, am eliminat ceva, secreții foarte albe, un alb așa imaculat. No, și mă gândesc că paraziții au fost aceia care încă n-am mai văzut așa ceva. Și din momentul acela eu nu am mai luat medicamente. Plus că am făcut și 12 curățări de ficat și de fiecare dată am avut eliminări. Eliminam pietricele de diverse mărimi, mai mari, mai mici, maronii, galbene, multicolore. Da. Așa. Și spre surprinderea mea, acum când am făcut a 12-a curățare, nu, mă așteptam ca să nu mai elimin nimica. Acum mă gândeam, am făcut atâtea și am eliminat mai multe ca niciodată și mai mari, de mărimea unei bomboane, poți să spui. Bomboane mai mari. Și multe. Asta am vrut să vă spun că după curățările acestea de ficat pe care le-am făcut, eu m-am simțit tot mai bine. Parcă mintea mi s-a schimbat, gândesc mai clar, nu mai gândesc negativ, cu tot altă persoană. Deci simțesc că curățările de ficat m-au ajutat foarte, foarte mult. Mi-au schimbat gândirea, mentalitatea. Și bineînțeles hidratarea, apa, da? Exact. Și asta am vrut să vă spun, că de fiecare dată după ce făceam curățarea de ficat, aveam o energie foarte mare și mă simțeam psihic tot mai bine. Plus și apa, și de la apă am slăbit cam 8 kg, că eu de la medicamentele de la psihiatrie m-am îngrășat cam 8 kg, cam așa. Și le-am dat jos cu apa, le-am dat jos, acum am 70 de kilograme. Era perioadă când nu beam apă aproape deloc, cred că o cană pe zi. Și atunci, acum îmi dau seama cât am fost de deshidratată, că uneori când umblam îmi scârțăiau genunchii și aveam senzația că îmi ies genunchii din încheieturi. Dar după ce am băut apa și am făcut curățările, nu mai am avut nimic, nici dureri de articulații, nici amețeli, nici absolut nimic. Mă simt foarte bine și mă duc înainte cu cu curățările astea toată viața, din când în când, o să mai fac curățări cu apa. Ce-au spus membrii familiei tale, ce-au spus prietenii când au văzut cât de tare te-ai schimbat și că nu mai iei psiholeptice, măi, totuși e ceva wow! Ce-au spus? Da, am avut multe persoane cu care am discutat și au rămas surprinse așa să afle. Chiar și-au luat, unii dintre ei și-au luat filtre. No.
Din păcate, la atâta s-o rezumat. Nu merg mai departe. Doar cu apa. Am înțeles. Măi, ești un exemplu pentru toți oamenii care se confruntă cu depresie, cu stările acestea care eu știu ce este depresia și știu ce este anxietatea, știu ce sunt atacurile de panică. Am avut în familie, da, persoane cu asemenea simptome și vă dați seama că tu ai spart recordurile, pentru că acea stare chimică care se află în creier în momentul în care cineva are aceste, da, simptome și cum ai trecut și tu, foarte greu ies din acea stare, pentru că ești tot timpul, da, obsedat de gânduri negative și de instabilitate emoțională, deci totul în jurul tău este doar negru. Și Exact. și da, eu ca psiholog cunosc lucrurile acestea pentru că nu numai că le-am și trăit, le-am și învățat și le experimentez în terapiile pe care eu le fac și toți, da, toți absolut au aceleași simptome care le ai și tu. Însă, tu ești un campion, Adina. Pentru că tu ți-ai dat voie să îți schimbi, da? Ce anume? Să-ți schimbă chimia din corpul tău, da? Din creierul tău. Și ce ai făcut? Ai început să-l hidratezi, ai început să-l cureți, creierul tău s-a simțit foarte, foarte bine, a început sângele să curgă frumos prin vene, a fost foarte aeresit și automat aceste gânduri, da? Aceste procese chimice care au loc în creier, da? N-au mai fost așa de intense. Oricum le avem. Da, avem gânduri, dar nu atât de intense pe cum le-ai avut tu. Da, așa e. Tu... Da, și mă bucur, să zic că mă bucur foarte mult că am găsit, pot să spun așa, o salvare aici la grupul ăsta, prin informațiile astea valoroase și încurajez și pe alții să meargă mai departe, să facă progrese, să nu se descurajeze. Exact. Da, ai avut o criză de vindecare, Adina, și ai început așa la un moment dat ca să te descurajezi un pic. N-am avut, deci eu n-am simțit criza de vindecare sau poate nu mi-am dat seama, nu știu, n-am avut, nu știu ce așa spectaculos. Doar că mă simțeam tot mai bine pe zi ce trece. Și mai tânără și mai frumoasă! Da. Adina! Adina, dragă, credeai tu că este posibil așa ceva să se întâmple în viața ta după atâtea suferințe și atâția ani în care tu practic te-ai simțit inutilă, că așa e boala asta? Da. Nu am crezut niciodată. Am crezut că voi îmbătrâni așa cu tratamentele astea, cu chimicalele astea, să le iau zi de zi. La fel și sora mea și ea o renunța și ea de tot, se simte foarte bine. Extraordinar tu, Adina, tu. No, și mulțumim lui Dumnezeu că ne-a găsit ne-a îndrumat aici spre voi, care sunteți așa de minunați și ne-ați învățat așa lucruri minunate și valoroase. Da, Adina, tu în ce sat sau localitate locuiești? Eu sunt din Bonțida, deci de lângă județul Cluj. Wow! Și ce au spus oamenii de acolo? Că acolo în sat oamenii așa vorbesc! Da, da, păi nu. Spuneau că arăt mai bine, că am slăbit. Parcă ai întinerit, îmi spuneau unele persoane, nu știu ce faci, dar parcă tot întinerești. Măi, Adina, dragă, ce să spun? Îți mulțumesc pentru tot ce ai făcut și tot ce
faci în continuare și pentru faptul că ai îndrăznit să ne spui și nouă în această seară viața ta și povestea ta, care pe foarte mulți sper acum să încurajeze să înceapă acest proces, această călătorie spre sănătate radiantă. Și, Adina, nouă nu ne rămâne decât să ne revedem cu bine, da? Și să ne auzim cu toată lumea de acolo din sat, de la tine, să îi ajutăm și pe ei. Cum ai fost și tu ajutată, știi? Da, dacă vor. Dacă vor să fie ajutați. Noi cu tot dragul le împărtășim informațiile. Da. Ma depinde de fiecare persoană. Depinde de decizia fiecăruia. Bine! Adina, îți mulțumim și știu că pe viitor o să transmiți mai departe aceste informații superbe și vei ajuta foarte mulți oameni, așa cum de fapt tu ai făcut-o de altfel. Te-am pupat! Și eu. Pa! Iată cât de frumoase sunt aceste tutoriale și cât de mult ne ajută atunci când noi ne propunem cu adevărat să ne schimbăm viața. Acum avem o altă persoană care este în Londra, de fapt în Marea Britanie, și are și ea foarte multe experiențe frumoase, experiențe care este dornică ca să vi le împărtășească și alături de voi. Bineînțeles că vă spun sincer, schimbările acestea sunt foarte, să zic așa, sunt foarte, nu grele, provocatoare, pentru că ne scot din zona de confort. Însă este foarte frumos și ușor după ce ne lăsăm, da, în voia îndrumătorilor noștri și noi aplicăm așa frumos acest program. Irina! Bine ai venit, Irina! Bună seara tuturor! Irina, tu ne-ai încântat data trecută și ai avut niște rezultate uimitoare, dar haide ca să ne mai relatez încă o dată ce s-a întâmplat, pentru că sunt foarte multe persoane noi care nu știu povestea ta, nu știu prin ce ai trecut tu și noi îi încurajăm pe toți, da, prin ceea ce tu ai efectuat, astfel încât toți, da, să-și dea voie să înceapă aceste schimbări prin stilul de viață sănătos. Te ascultăm, Irina, dragă. Vreau să menționez că deocamdată locuiesc în Belgia. Așa, da. Până săptămâna viitoare, pe 26, și după aia locuiesc în România. Vreau să spun că în urmă cu 5 ani de zile, pe 9 iulie, am fost diagnosticată cu un cancer agresiv de o tumoare pe ovarul stâng de 13 centimetri. Și din analiză de sânge și ecograf ce mi-a făcut medicul, în urgență, în 2 săptămâni am fost operată. Mi-a extirpat ovarele, colul uterin, plus trompele, tot. Deci am avut o operație foarte dificilă. După aceea operație am urmat 18 ședințe de chimioterapie. A fost groaznic, a fost atât de grele, dar totuși am zis, cu ajutorul lui Dumnezeu, că așa spunea și medicul oncolog, pentru că familia mea e credincioasă și se rugau foarte mult și erau aproape de mine, cu ajutorul lui am rezistat peste aceste 18 ședințe de chimioterapie. Tot din 3 în 3 luni urma în Belgia să fac CT-ul și controale. Toate analizele au fost bune, totul a mers foarte bine, zic eu, 4 ani de zile, și anul trecut, pe 5 aprilie, la un control, am fost depistată cu metastaze la splină, metastaze ficat și plus în burtă mai aveam alte probleme. Medicul imediat a sunat, medicul ginecolog a sunat la doctorița mea oncologă și până am ajuns la dânsa, după 2 ore, era pregătit să-mi facă și biopsie tot. Și am zis că nu vreau.
Nu vreau nimic. Am refuzat, am zis că plec în România și cu tratamente naturiste. Tot ce am știut eu de pe net, am zis, Doamne, eu știu că ai creat universul și în vechime atâția oameni s-au vindecat, n-au fost spitale, n-a fost chimioterapie pe bază de plante, zic, de ce eu nu pot? Și așa am început cu tratamente naturiste în România. Am încercat 2 sau 3 tratamente. Marcării mei tumorali anul trecut erau 4372 ce au și trebuia să am 35. După 2 luni de tratament naturist îmi scăzuse la 600. Dar mergând în România am început regim foarte drastic, am zis ce am citit pe net și așa, fără medic, totuși mi-am revenit, dar nu a fost bine. Tot la 2 luni de zile îmi repetam în România analizele, marcării tumorali, începuse să-mi crească. Am fost și la Timișoara, la un medic homeopat. Și acolo, 2 luni de zile, am făcut tratamentul, iar marcării mei urcase. Am zis, nu mai știu ce să fac. În luna ianuarie mi-am găsit un nutriționist, o să zic, la București. Am avut, el și-a vindecat soția, așa, multă gălăgie pe baza aceasta, am cheltuit foarte mulți bani și înainte să încep tratamentul cu dânsul, mi-am făcut toate analizele marcării tumorali și la 5 săptămâni după ce terminasem tratamentul, iar mi-am repetat. Și ce credeți? Marcării mei tumorali, în loc să scadă cu așa tratament drastic și cu regim ce am avut, îmi urcase cu vreo 400 mai mult. Și când i-am trimis la dânsul analizele pe WhatsApp, apoi a zis, Doamnă, dar dumneavoastră ați respectat ce v-am zis. Dar cum să nu respect? Zic, tot n-am mâncat carne, ouă. Deci foarte, foarte drastic am avut tratamentul. Și îmi spune, ca să vă fac rețeta iar pe o lună, la multe paciente, într-o lună scade marcării, în cealaltă lună cresc. Și eu am zis, nu mai vreau. Eram într-o situație foarte, nu mai știam ce să fac. Am zis, am cheltuit și bani, am respectat și regim și de toate, n-am avut concediu, n-am avut nimic. Zic, dar nu mai știu ce să fac. Ori să mă duc la medicul oncolog în continuare să văd că nu e bine marcării mei tumorali. Eu mă simțeam destul de bine, dar totuși analizele spuneau că nu sunt bine. Totuși la ficat aveam un chist de 2,8 și după tratamente îmi scăzuse la 1,4. Dar nu înțelegeam de ce marcării tumorali tot creșteau și am zis mai este o inflamație undeva în organism. Mă pipăiam așa în zona splinei și simțeam așa ca și cu un ou, nu prea mare. Și tot ziceam la soțul, ceva îmi crește. Și stăteam așa într-o sâmbătă, nu știam ce să fac. Mi-am amintit, deschid YouTube-ul și am găsit, rezultatele vorbesc. Așa o încurajare a fost pentru mine. Primul domn care a vorbit povestea că a avut cancer la testicule și după programul zilnic, cu schimbarea apei, cu tot, a scăpat de cancer. Și am zis, da, de ce eu nu pot? Aveam un pic de informații despre apă și așa. M-am dus repede, sâmbătă mi-am cumpărat apă să am pe 2 zile. Așa a dat Dumnezeu că am reușit de v-am contactat pe dumneavoastră, mi-ați trimis programul, e în urgență, am intrat așa, am zis că ori mă curăț, cumva, ori de tot acum, din 2 una. Deci eram la limita, cred că la limită, deci mai încolo de graniță, nu mai cimitirul era meu. La limita limita imposibilului. Pentru că mie la Bruxelles mi-a spus, Doamnă, dacă ați refuzat și biopsia și operația, la parascopic, zice, la noi dacă veniți după 3 luni, veniți prea târziu. Și eu anul trecut i-am spus, nu mă interesează, eu plec în România, vreau să mor în România. Eu mi-am împachetat toate hăinuțele să le ducă soțul. Că am zis, dacă mor, să n-aibă fetele lucru după mine. Da. Și așa am plecat eu în România anul trecut, descurajată, dar totuși am zis, nu sunt bolnavă, deci cu ideea că nu sunt bolnavă. Deci eu tot așa, nu sunt bolnavă, da, cine știe ce au văzut și medici, așa m-am gândit eu. No, și anul acesta, în aprilie, când am intrat cu programul zilnic, am început apă să beau. 14 zile programul cu apă, a 15-a zi a început să mă doară, deci exact unde simțeam eu înflăturaia, ca și un cuțit, tot timpul mă înțepa. Deci nu, în a 15-a zi de-abia mă mișcam acasă.
M-am pus în pat, n-aveam putere, tot mă deranja. Și mi-am amintit de criza de vindecare. Zic, opa, asta e criza de vindecare. După aceea am început cu produsele, am făcut curățarea ficatului, niște curățări, am zis, wow, nu se poate. Colonul și mai și. Dar săptămâna trecută, ce să zic, am avut niște rezultate extraordinare. Dar ce s-a întâmplat? Deci, pe lângă mâl, în prima zi ce am eliminat, a doua zi am eliminat pietre. Cine vrea să vadă, le am aici în borcănaș. Deci am o grămadă de pietre care le duc la prietenele mele în România, că o prietenă de-a mea, cum a văzut rezultatele de prima dată la ficat, o și început și ea. A și început și ea. Și acum a auzit să le pun în borcan și în România să spun la toate cunoștințele mele să le vadă. Deci, doamna Ancuța, nu e, cum să zic, mâl pământ. Deci, a mele sunt pietre. Deci, de mărimi diferite. V-am trimis eu acolo. Deci, Da. Cel puțin 10 bucăți. Cel puțin 10 bucăți, dar numai face gălăgie în sticlă. Da. Deci, așa de mulțumită sunt de apa ce o beau. Dorm liniștit noaptea. Așa de bine mă odihnesc. Înainte îmi trebuia medicamente ca să dorm. Acum nici nu mă pot trezi noaptea să mă duc la baie. Deci așa un somn adânc și liniștită. Și momentan sunt la curățarea sângelui, dar mulțumesc la Dumnezeu că v-am găsit programul și pe dumneavoastră că ați avut atâta răbdare cu mine, că la început eram atât de confuză, pentru că atâtea tratamente am început și am făcut și la un moment dat parcă mi se blocase capul, nu mai pricepeam cel puțin. Dar totuși merg înainte cu toate. Soțul meu, văzând rezultatele mele, a început și el cu apa. Și bea și el apă bună, încă combinarea alimentelor și asta nu prea merge. Dar vreau să zic, după câteva zile că a început cu apă, el nu mai bea medicamente pentru inimă. Are 2 stenturi la inimă, se simte foarte bine. La toată lumea spun în ce program sunt și ce mentori am foarte buni, care ne învață și am învățat foarte multe în fiecare zi și tot mai am de învățat. Dacă greșesc puțin cu combinarea alimentelor, să zic, nu cu alimentele, cu apa, a fost foarte cald într-o dupămasă și am fost în parc cu nepoței și a venit sora mea cu o sticlă de apă, seara la 8. Și fără să-mi dau seama, zice, nu bei apă plată. Și am băut, dar nu multă apă. Știți ce m-a durut stomacul? Deci mă doare stomacul, nu mai pot să beau decât apa mea bună. Deci nu mai pot. Și la alimente, dacă cumva greșesc cu combinare, am orele fixe, programul zilnic e atât de minunat și merg în continuare cu rezultatele frumoase, la toată lumea spun și toată lumea spune, tu ești o curajoasă, eu nu pot așa ceva. La mine zice 2 zile ține, maxim 3 zile câte o minune. Și eu încurajez pe toată lumea să încerce până nu sunt bolnav ca și mine. Eu am trecut prin, să nu vă spun, 2 luni de zile că mă țineam de pereți acasă. Deci am crezut că chiar mă duc anul trecut. Și dacă știam de program, începeam mai repede. Dar am aflat anul trecut în august și când mi-a spus că o să slăbesc vreo 20 de kilograme, am zis nu. Zic, nu vreau să intru atunci în august. Mă duc eu cu tratamentele mele, dar am văzut că am eșuat și bani mulți am cheltuit pe degeaba. Și dacă începeam în luna august, eu eram bine și rezultatele mi ieșeau bine. Acum, la sfârșit, când termin și cu curățarea limfei, o să-mi fac din nou analizele și sper că toate o să fie bune. Ce vreau să zic de la apă, deci înainte să încep cu apa, am fost la medicul reumatolog, mă durea foarte tare mâna stângă. Deci eu nu puteam să-mi ridic mâna decât așa îmi țineam mâna și așa îmi ridicam eu mâna sus. Am crezut că am avut portacat. Când am făcut chimioterapie, am avut un dispozitiv la venă. Și tot așa am crezut că de acolo se trage durerea, dar nu, n-a fost așa. Am fost la medicul reumatolog, m-a trimis la spital, am făcut CT, am făcut un RMN, nu mi s-a găsit nimic. Și cum am început apa, uitați, mâna stângă. Deci după 2 săptămâni deja de la apă. Și plus la piciorul stâng, am făcut tromboză. Deci după operație, 2 sau 3 degete la stâng o aveam amorțite. Deci acum pot să zic că îmi simt degetele. Deci altă minune. Și acum tot descoper în corp
aproape săptămânal câte ceva, deci ce s-a remediat. Deci sunt atât de încântată și atât de mulțumitoare, în primul rând, la Dumnezeu că El m-a luminat, că fără El nu puteam să fac. Și a doua oară vă mulțumesc dumneavoastră și domnul Victoraș cu emisiunile, că sunt extraordinare și toată lumea să înceapă, că merită. Ideea este că atunci când organismul nostru se obișnuiește cu apă bună, așa cum ați văzut, n-ați mai putut bea altă apă și după aceea când alimentele nu se mai combină corect, automat organismul ne dă un semnal, da? Durerea, disconfortul, da? Agitația, stresul. Deci corpul nostru este medicul nostru. Exact. Irina, m-ai șocat în seara aceasta, crede-mă, cu aceste rezultate. M-ai șocat. Și tu ai recomandat și la prietena ta, da? Și acum e bine ea. Acum e bine. A început criza de vindecare și ea, săraca, nu știa. Și era așa de necăjită și am zis, nu renunța, să nu renunț. Uită-te, eu eram exact în curățarea ficatului. Uită-te ce eliminări am avut. Și m-a sunat și video să le vadă ea în direct. Zice, tu nu renunți, că dacă nu vedeam la tine, nu credeam. Și plus că eu am slăbit 8 kg și ceva în 2 luni. Prietena mea 7 kg a slăbit într-o săptămână și ceva. Deci, Irina, toate îți sunt datorate ție, pentru că tu ai fost o fată consecventă, o fată care ai crezut în Dumnezeu și în tine că corpul ăsta minunat se poate regenera. Și atunci, iată, rezultatele. Da, și de aceea spun la toată lumea să nu vă fie frică, că și mie tot felul de gânduri mi-a venit. Și când am zis gata, mă avânt așa cu toată puterea și cu tot ce am în tot, și de o fi să mor, nu mă interesează, măcar am încercat, dar o să fie bine. Da, și aici costurile sunt foarte mici, costurile sunt foarte... Doamna Ancuța, eu am plătit o lună de zile tratamentul, ce l-am avut în luna martie și acum toate astea nu se ridică la banii ăia. Deci toate curățările mele și cu tot. Și mă simt foarte bine și sperăm cu rezultate. Și deci ce aveam umflătura aia așa la burtă s-a diminuat deja. Aia vreau să mai spun. Super, deci, super. S-a diminuat. Aici undeva în zona splinei, că acolo mi-a fost afectat și aveam omentalul și peritonealul afectat de metastaze. Vai, Irina, Dumnezeu să te binecuvinteze și când îți faci factorii tumorali, să ne postezi, să știm și noi cum ești, pentru că te iubim și vrem să te avem alături mereu și, bineînțeles, să-i ajutăm și pe cei dragi ție, pentru că toți sunt bolnavi. De-abia aștept, credeți-mă, să am clubul meu la Satul Mare. Acum, când plec acasă, că nu ne mai întoarcem, deci mă organizez acolo și la toată lumea. De-aia mi-am adunat și zicea prietena mea, pune-le în sticlă să le arătăm. Și mie aici cu avionul le duc. Gândește-te că astea sunt a câtea curățare și-a eliminat. Îți dai seama tu la ficat săptămâna trecută am avut multe eliminări, dar nu mi le-am pus în borcănaș. Dar acum tocmai, dacă le puneai de la început, câte pietre aveai? Auziți, mă duceam cu kilograme acum în România, ce eliminări am avut și la colon. De-am zis că nu e adevărat. Deci nu, dacă am văzut la emisiune, tot m-am gândit, cine știe, o fi plătit pe cineva să arate așa ceva. Deci așa mintea mea. Deci acum când am văzut eu ce s-a întâmplat, la toată lumea nu-mi tace gura. Cu cine mă întâlnesc, zice, vai, ce bine arăți. Da, sigur, zic, fac și eu un program zilnic, am cineva care se ocupă de mine. Dacă sunteți curioși, vă dau numărul de telefon. Că eu sunt foarte mulțumită, eu și familia mea, toată familia. Deci, de-abia așteaptă și fetele, acum după vacanță la toamnă, să înceapă și ele. Irina, ne-ai făcut pe toți mască și îți mulțumim. Îți mulțumim din toată inima că ești alături de noi, că ești perseverentă. Îți mulțumim că aplici la sânge tot ce ți-am spus să faci, că asta este foarte important. Da? Cele 5 lucruri importante, dragilor, dacă nu le aplicați în mâncare, să eliminați cafeaua, glutenul, carnea, laptele de vacă și zahărul și, bineînțeles, alcoolul. Da? N-are rost. Dacă nu respectați astea 5 lucruri, nu o să aveți asemenea rezultate.
Da? Să ne înțelegem. Nu putem să facem ce am făcut și să avem ce n-am avut. Nu se poate. Trebuie să schimbăm. Bine, Irina, știu că o să faci miracole când vin Satul Mare, așa că de-abia aștept să te văd și ne auzim. Te pup și Vă spun îmbrățișez pe toți și vă iubesc. O și seară noi. faină. Deci, aceste rezultate minunate care le-ați văzut sunt foarte, foarte la zi în frumoasa noastră comunitate și vă așteptăm și pe voi, da, cei care sunteți noi, să veniți alături de noi, să îmbrățișați acest program zilnic și să aplicați tot ceea ce îndrumătorii o să vă spună. Avem o altă doamnă, tot așa ca și Irina, ea este din Spania de această dată și pe ea vrem să o ascultăm ca să ne spună și ea, pentru că Irina a încurajat-o foarte tare pe Ileana. Bine ai venit, Ileana, alături de noi! Da, bine v-am găsit, așa este. M-a încurajat foarte mult pentru că și eu am avut aceeași situație ca Irina și m-am găsit așa într-o decizie foarte importantă să continui cu Chimios, că am făcut o singură stadiu de Chimios am făcut și n-am mai vrut să continui și atunci eram așa supărată, mă rugam la Tatăl de sus din cer, la Jehova, că să mă ajute El, să-mi dea El un ajutor. Și am ascultat-o pe Irina, că eu am început și eu cu grupul în martie, la sfârșitul lui martie, și m-a încurajat și am semnat că nu mai vreau să continui cu chimio. Și din martie am început programul și eu, tot așa ca Irina, foarte serios, cu mâncarea, cu apa, mi-am cumpărat filtru, am renunțat la toate, la cafea, la lapte, la carne, la tot. Deci am urmat programul pas la pas. Și am și eu foarte multe rezultate bune și curățările. Am urmat același program ca Irina. Ea m-a încurajat pe mine. Ia să vedem ce rezultate ai avut tu așa, care pe tine te-au pus așa, ca să fii extrem de entuziasmată, de bucuroasă, de fericită, încât tu să lucrezi cum n-ai lucrat niciodată înainte și ai fost operată. Da, așa este. Deci eu când m-am operat, m-am simțit foarte rău și după o lună am început cu chimio, foarte rău m-am simțit, am stat în pat, nu mă puteam ridica din pat și deci nu știam ce să fac, să continui cu chimio, să nu continui și am început programul și am făcut curățări la ficat. Și când am avut rezultatele de la ficat, m-au încurajat. Am văzut, deci, adevărul care este și am avut încurajări și am început cu colonul. Și la colon iarăși am avut rezultate și am slăbit. Deci am început programul cu 70 de kilograme la sfârșitul la martie și acum m-am cântărit zilele astea, că și eu sunt la curățare la limfă, am 64 de kilograme, dar mă simt foarte bine, mă simt extraordinar, pot să spun, am energie, mulțumesc la Ancuța, că și Ancuța m-a ajutat foarte mult, ea este îndrumătoarea mea și mai am încă 2 îndrumătoare. Da, Ileana, dragă, vis-a-vis de starea care tu ai avut-o, erai atâta de palidă și erai atâta de stresată, panicată, îți dai seama că trebuia să iei o decizie acum, ori continui cu chimioterapia, ori te duci cu programul zilnic și respecti la sânge tot acest protocol. Cum ești acum vis-a-vis de acum o lună, după ce ai făcut acele curățări, da, mai ales cel de colon? Cum te simți acum față de cum ai fost de o lună? Foarte bine, foarte bine. Deci după ce am terminat curățarea la colon, și mâncarea are altă savoare, vreau să spun, și energie. Păi, ce să spun, mai înainte m-am urcat sus, la dulap, m-am urcat pe scaun. Mama mi-a spus, dă-te jos să nu cazi că ești operată. Deci am energie foarte, foarte mare și mă simt bine, și cine mă întâlnesc cu ei pe stradă îmi spune, ce-i cu tine, te vedem, ai fața mai luminoasă, te vedem ești mai tânără, zice, ai întinerit.
Și le spun despre program și le dau programul și le spun despre apă și le fac cunoștință cu îndrumătoarea mea și rămâne ca să ei să decidă. Ileana, ești un exemplu pentru noi, ca și Irina. Da, amândouă ați fost la fel, dar Irina, ai văzut, Irina, prin impactul ei, prin acel flux, da, și timbru vocal pe care ea îl are, ea este chiar, poate să fie un speaker motivațional, Irina, da, a putut să încurajeze pe toată lumea ca să poată să facă schimbările și să treacă, de fapt, la acțiune. Și știu, Ileana, că și tu o să faci la fel în viitor și o să-i ajuți pe toți, dar mai știu că nu credeai că e posibil așa ceva. Nu credeam. Și uite, eu sunt cu mama mea și mama mea ia 2 pastile de tensiune pe zi, are tensiunea mare, și au început cu programul cu apa și acum nu mai ia medicamente, dar de niciun tip. Deci ea lua și de care osteoporoză are și la inimă și e asmatică și nu mai ia medicamente de sinteză și foarte mulțumită numai cu programul de apă. Deci respectă programul de apă. Super! Deci, iată, un singur om poate să schimbe, da, o lume întreagă, așa că haideți să fim noi acele persoane a căror umbră să vindece peste tot pe unde noi mergem, astfel încât să creăm, să ajutăm oamenii să fie bine, să fie sănătoși și să fie fericiți, bucuroși, pentru că bucuria este tărie, este sănătate pentru oase. Mulțumim, Ileana, dragă, și Eu vă mulțumesc. Eu vă mulțumesc foarte mult că m-ați putut ajuta și mulțumesc Tatălui de sus din cer că m-a ajutat prin voi. Bine, iubită, te pupăm și ne vedem. Iată cât de frumoase sunt aceste tutoriale și le mulțumim fetelor, da, pentru faptul că au fost alături de noi. Și ce să spun, sunt foarte multe astfel de exemple pe care noi le avem aici alături cu voi, însă noi continuăm mai departe, da? Continuăm mai departe, avem o doamnă, nu știu dacă din Londra, Margit este aici, Rus Margit, dacă ești, ridică mânuța să te văd, că nu te văd, că mă uitam după tine, dacă nu o să vii. Hai să vedem Mihaela. Mihaela din Iași, din Moldova. Hai să vedem, Mihaela, unde ești? Să ridici mânuța, Mihaela. Așa, te-am văzut, Mihaela. Poți să ridici mânuța să te văd, Mihaela. Imediat, cred că de mine prima. Da. Da. Bună seara, Mihaela. Bine ai venit alături de noi, Mihaela. Bine v-am găsit. Tu ești un caz special. Deci, dragilor, Mihaela este un caz special. Mihaela este un caz de perseverență ieșit din comun. Eu nu am mai văzut așa ceva niciodată. Ea, nu numai că ea s-a schimbat, dar și băiețelul ei de 10 ani, da? Deci băiețelul ei de 10 ani a avut probleme și gândiți-vă, oricum am să o las pe ea ca să vorbească despre asta, dar vreau să spun că și copilașii pot să înceapă aceste curățări și avem exemplul Mihaela. Mihaela, și cu tăticul, în special spune-ne cu tăticul mai întâi. Ce s-a întâmplat cu tăticul? Tăticul meu, bună seara, tăticul meu a avut glicemie. Acum, undeva prin februarie, dar nu s-a mai putut da jos din pat. V-am cunoscut pe dumneavoastră, eu v-am cunoscut mai înainte. Lui tati i-am dat să bea și lui apă, dar nu a acceptat, că a zis că el bea de la ghiuvetă, așa cum a trăit până acum. Asta înainte să cadă. Și apoi, după ce a căzut, i-am zis, tati, cum crezi mai tare? Dacă vrei, înțelegi, dacă nu, mai mult nu te pot ajuta. A zis că n-are ce să facă, trebuie să vă asculte. I-a spus, tati, este spre binele lumea. A acceptat, m-am bucurat, a luat cea mai bună decizie pe care ar putea o lua și pe care a luat-o, cred eu, în viața lui. De ce spun asta?
A făcut câte 3 curățări de ficat, a făcut curățarea colonului și acum este la sânge. Și cea mai mare bucurie că am fost la țară cu copiii și cu soțul. Și când m-am întors, tati era în oraș și zice, s-a întors după noi și zice, ai observat ceva deosebit? Și am zis, ce? Ai văzut că bastonul l-am lăsat acasă? Deci a reușit să meargă singur în oraș. Pentru mine a fost cea mai mare bucurie. I-am spus, tati, mai o bucurie mai mare ca asta nu puteam să o aflu. Da, Mihaela, cât timp s-a chinuit tăticul cu Bota? Că el nu a putut să meargă deloc afară din casă Da. și s-a chinuit foarte Deloc. mult. Știu, Cât eram timp? pat ca o legumă. Îi dam eu să mănânc, îi duceam mâncarea la pat. Deci undeva din februarie a început, la finalul lui februarie și cred că undeva la începutul lui mai a fost mai bine. Deci în februarie, martie, bine, rezultatele au fost de fiecare dată și după ce a curățat ficatul, a eliminat foarte multe pietre, nu le-a mai numărat, dar cred că a depășit 100, după că eu știu că am eliminat eu 43 și știu ce era acolo, cât am luat și ce am luat. Așa, dar tata foarte multe, de fiecare dată când mergea la toaletă, elimina pietre. Deci nu a fost să elimine fără pietre. Așa, când a făcut curățarea de colon, nu mai spun, deci extraordinar. Bine că am făcut eu prima, că a zis că dacă nu făceam eu prima, el nu făcea. Așa. Și după curățarea de colon s-a simțit mult mai bine și atunci a început să meargă prin casă, să se simtă altfel. Bine, în cadru, prima dată în cadru, că n-avea nicio șansă. La toaletă, înainte să facă curățarea colonului, mergea doar ajutat. Dacă nu la plus, na, astea erau condițiile. Așa. A doua curățare a ficatului a fost deci l-a ajutat foarte mult, l-a ușurat foarte mult. Acum, în prezent, glicemia o are 102-103, adică de om normal. Știu că 120 maxim, că așa mi-a spus. Așa, și tensiunea 14 cu, nu știu, cu 8, cu 7, cred că cu 8, parcă cu 8 mi-a spus. Deci este foarte bună față de cum o avea, că ajunsase și la 19, iar glicemia la 250. Și a fost la control că tati, la diabet, din 3 în 3 luni trebuie să-și ia o rețetă, așa. Și l-a controlat și la picior. Dacă piciorul stâng îl durea extrem de mult, acum nu, acum îl lasă, n-are treabă. Înainte să cadă, i-a spus doamna de acolo când i-a măsurat circulația, i-a spus că e aproape de 0. Și n-a mai durat mult, dacă o fi mai durat 2 săptămâni și nu s-a mai putut ridica din pat. Iar acum a zis că încă este pe roșu. Asta înseamnă că nu este ca la mine, să zic așa, ca de om sănătos. Dar încă, așa s-a exprimat doamna, încă este pe roșu. Și eu zic că la cum a fost și cum e extraordinar. Și el se simte minunat. Și vă spun, n-are cuvinte să-mi mulțumesc. Îi iubesc mult. Din ce vreau vă spun asta? Da, eu vă iubesc tare mult, mai ales pe tine, Mihaela, că ești o fetiță extraordinară. Bun. Și eu la fel vă iubesc. Tăticu, cât timp a fost așa cu picioruțele, de nu putea umbla categoric, făcea la ploscă, da, și îl duceați cu un cadru la toaletă. Cât timp a fost tăticu așa? Cam o lună jumate. Și după aceea a început să fie ok, să meargă, să se scoale din pat. Bine, nu astăzi un pic, mâine un pic, venea la bucătărie, știți? Dar înainte, ziceți. Dar înainte de a ne cunoaște pe noi, de a începe programul, el a fost tot așa, deci el nu putea umbla. Nu, eu am făcut programul pentru mine din decembrie, anul trecut. Am început programul zilnic și apoi programul de curățări la sfârșitul ianuarie. Ei, tati n-am mai putut merge de pe 15 februarie. Dar v-am spus, nu a vrut să bea apă, deci nu. El își trăia viața lui așa cum o știa el de mic. Dar i-am zis, tati, hai să facem asta, hai să uite eu apă curată, Și a zis, nu, eu beau de la chiuvetă așa cum am făcut până acum. Bine, tati. Nu. Îi respect dorința, că până la urmă respectul e ok. Așa. Și pe 15 februarie n-am mai putut merge
și îl durea extrem de rău piciorul stâng, foarte rău, probabil pe partea cu inima, nu știu, așa, și nu se mai putea ridica din pat. Deci a fost o legumă. Numai să-i aduc eu la pat mâncare, altfel nu. Și atunci a început și el programul zilnic. Bine, combinația i-am făcut eu de fiecare dată, l-am întrebat, tati, uite, poți să mănânci aia, cum ți-o fac, ca să fie și el mulțumit, să nu se simtă strâns și că nu e ok. S-ar fi simțit stresat, s-ar fi simțit Exact. așa. Și exact, și mi-a spus ce, ai voie aia, combin proteină cu legume. Poți să vrei să mănânci sau ce fel de proteină vrei sau depinde acum de cum îi Corect. ofeream. Așa. Și a fost mulțumit. Deci a fost mulțumit. Ideea e că știți cum e, drumul până la baie era 1 kilometru. Pentru că nu se putea duce singur și trebuia să duc fie eu, fie soțul, fie dacă era să facă, trebuia să facă în casă, să zic așa, știți, ca orice om bătrân. Teribil. Așa, deși tata nu, are 70 de ani, dar știți cum e, oricât ar avea părintele, e părinte și trebuie să stea mult cu noi. Așa. Acum este foarte bine, vă spun, deci parcurge, deci nu mai folosește nici bastonul. A folosit cadru și acum nu mai folosește nici bastonul. Că prima dată cadru, știți, l-a folosit ca să poată ieși afară. Noi stăm la bloc, la apartament. Și apoi bastonul, eu sunt extrem de mulțumită de tati. Și vă spun, glicemia e foarte bună de om normal. Ceea ce, exact cum a spus domnul Victoraș și spune, nu există diabet și acum îi spun tati, vezi că are dreptate. Corect. Și el e fericit, nu-și vine să creadă. El știa că nu se poate vindeca. Asta e o boală care nu se vindecă. O ții toată viața și asta e, mor cu ea. Și cu complicațiile ei. Mai ia tablete Da. de diabet. Avea nevoie, mi-a zis, de 5 și acum ia decât 2. Am înțeles. 2. Deocamdată ia 2, da. Oricum, încet așa l-a redus. Deci asta înseamnă vă spuse, din februarie, de pe 15, a căzut, hai să zic, de pe 20 și ceva, cred eu, cam la o săptămână așa, că a trebuit să-l conving, știți? Că el a luat de la doctoriță, dar știți cum zicea, vreau un calmant mai tare, mă doare rău, nu pot să... Era foarte epuizat. Eu mă gândeam că, Doamne ferește, dacă stă prea mult epuizat, moare de la epuizare până la urmă. Și bătrân, și așa. Și a durat ceva, că oamenii bătrâni să conving mai greu. Ești fenomenală, Mihaela. Ești o campioană. Acum, spune-ne de băiatul tău, că cu asta deja tu ai bătut toate recordurile. Așa, băiețelul meu băiatul. are 10 ani, doctorița la ecografie a spus că are fierea plină de mâl. Așa, și a făcut și el o curățare a ficatului și a eliminat 5 pietre. Nu venea să cred, eu am crezut că elimină decât mâl. Că e copil, până la urmă fierea lui avea decât mâl. Ei, se pare că a eliminat și pietre și vă spun, de când a eliminat, e mai îngăduitor. Adică eu aveam impresia că e un copil, știți cum se zice, cu ADHD din ăsta mai... Deficit de activ, atenție, agitat, da. Agitat, nu e chiar așa. Adică nu vin lucrurile astea din, nu știu, că vrem noi sau pur și simplu pentru că nu suntem atenți, cred eu. Sau eu chiar dacă sunt ca părinte atentă copilul meu să respecte igiena, da, vedeți, totuși, da, ce îmi pare rău este că nu i-am dat apă bună de când eram mic. Că asta o regret. Dar eu zic că asta așa a fost situația. N-am știut, că dacă știam, era minunat și fi dat de când s-a născut. Apă curată. Corpul se reface, asta e bine. Ia spune-mi acum, el a început să crească? Da, a crescut 5 mm. E foarte fericit că l-am. Miran, unde ești? Hai să te vedem, iubire. Unde ești? Acolo? Într-o lună. Ce faci, iubire? Bine? Bravo! Felicitări! Să rămână, mă simt bine. Foarte bine. Foarte bine. Deci a crescut acum. Da, și e foarte fericit. El mi-a zis, mami, să te rog eu din suflet să faci un cadou de ziua mea, să fac curățenie. Exact. Am văzut că tu te simți extrem de bine. Vreau și eu să fiu la fel, să mai cresc. Super. Deci a început să crească. Că era micuț, și doctorița. Am fost la ecograf și doctorița a spus că fierea e parțial evacuată din... Mă rog, e bine. Deci nu e eliminat tot, dar va mai trebui să mai facem.
Am făcut în mai și suntem în iunie. În mai am făcut, la începutul mai. Și ia spune-mi acum de tine, că după aia nu mai zic de soțul tău, că deci ar trebui să terminăm emisiunea numai cu tine. Da. Eu, ce să vă spun, eu mi-am dorit de mult să fac o curățare a corpului meu, cred că de ceva ani. Așa am simțit eu că vreau. Am mai luat de la farmacii de parazitare, din astea naturiste, dar nu au dat rezultatele pe care le-a dat acest program. Probabil nici nu știam să mă hidratez, dar nu au fost așa rezultat. Când am intrat în program, am intrat cu tot sufletul. Deci eu de la început mi-am dorit și am zis, eu îmi doresc de ani de zile. Dacă Dumnezeu m-a ajutat să găsesc, atunci merg până la capul pământului, cum e vorba, până la capătul programului. Și am făcut cel mai bine. Eu zic că a fost cea mai bună decizie din viața mea. Măi, Pentru mine. ești fenomenală. Deci, Mihaela, ești fenomenală. Dar nu numai că ești fenomenală, prin faptul că și noaptea, și la 3, la 4 noaptea îmi trimitea mesaje că Da, tare și cu tare, știi? Faptul ăsta mă determina atât de tare să, uite, de fata asta, cum insistă, cum vrea să fie bine, pe cum să n-ajut pe oamenii ăștia, măi. Deci îi ceva fenomenal ce tu faci și mai ales că și la puiuțul ăsta tău, dar pe mine știi ce mă impactează, așa plăcut, este faptul că tăticul tău care nu putea să merge și băiețelul tău care avea deci o creștere foarte, foarte înceată la vârsta lui, da, el acum începe să crească pentru că corpul acum se simte bine și mai ales ADHD-ul este un deficit de atenție din cauza, a factorilor patogeni, da, este o stare de agitație, de lipsă de concentrare. Automat când el are apa asta bună, da, începe ca să se simtă bine și atunci iată, se văd aceste rezultate și aștept să ne spui de data viitoare și la soțiorul tău, da, să-i spui, da, să se uite în Nighean când elimină pietrele, că dacă nu, penalizăm. Bine, Mihaela? Da, sigur, cum să nu? No. Da, vă mulțumesc pentru toate sfaturile și pentru faptul că vă implicați extrem de mult. Cum să zic? Mai mult ca o soră, ca o mamă, ca nu știu, extrem de apropiată, extrem de multă. Adică, dacă vă spun ceva, dumneavoastră vă gândiți și îmi dați, cum să zic, îmi dați soluția, cum i-ați dat-o și lui tati, cum i-ați dat-o și mie de fiecare dată, băiatului. Adică, vă mulțumesc pentru tot. Te iubesc, Mihaela, și să roagă și înțelegeți. Dar Perseverența te-a dus să faci minuni cu familia ta și îți dorim mult succes și te așteptăm și cu soțiorul tău. Spune că îl penalizezi dacă nu-și numără data viitoare pietrele ca Irina să-și le pună în borcan, să mi-le arate mie. Bine? Da, așa îi spun. Uite, avem o doamnă din Londra care am umblat după ea ca să... Bine ai venit, Margit! Să deschizi microfonul, dragă! Mulțumim, Mihaela! Nu știu dacă o să pot să vorbesc, că sunt în prezența la nepoțelul meu, care este autist și nu știu dacă o să-mi permită. Nu nimic, câteva cuvinte, Margit, așa, simplu, așa și foarte scurt, da? Simplu, spun că de când sunt cu voi, sunt cu voi, sunt doar la stadiu de apă, vreau să spun, și pot să spun că viața mea s-a schimbat și la băiatul meu. Și mai ales că avem niște restricții din partea sănătății noastre, adică știm ce să facem, ce să nu facem ca să ne meargă nouă bine și ne străduim, vrem să facem și curățările și da, suntem doar la stadiu de apă, dar în orice caz nu puteam să facem nimic fără ajutorul tău, Ancuța dragă. Da, Margit, scumpă și dragă, spune-mi, te rog, tu așa, numai că ai schimbat apa, ce simți benefic tu în corpul tău? Vreau să spun că am osteoartrită, am glandă tiroidă și am tensiune.
Și așa eram de, cum să spun, nu puteam n-aveam putere, eram așa fără nicio vlagă. Acum vreau să spun că sunt femeie de serviciu într-un bloc de 13 etaje și vin cu aspiratorul după mine de la etaj până la al doilea etaj. Ceea ce eu înainte nu puteam să fac asta. Simt că beau apă bună și am forță și sunt foarte energică. Deci mă duc și la fiica mea și rămâne uimită câte fac și cum mă mișc. Ce mami, dar unde ți-e osteoartrita ta? Zic, gata, s-a dus. Da, zice, mami, îți dai seama numai la stadiul ăsta de apă ești, da, păi dacă faci curățările. Da, Zic, dacă faci curățările, atunci ai să vezi cum soțiorul tău o să facă a doua nuntă cu tine. Da. Da, și sunt foarte fericită că și băiatul meu este în acest program și se străduiește și chiar îl întreb și îl sun ce faci și spune, mă duc că, uite, trebuie să-mi fac niște cumpărături de la nu știu ce firmă mi-a spus sau nu știu cum mi-a spus Ancuța și trebuie să le cumpăr că trebuie să mânc. Zic, foarte bine, mă bucur. Da. Bine, iubita noastră, dragă, ne vedem săptămâna viitoare, da? Și vorbim în legătură cu... categoric. Uite, o avem pe Octavia acum. Octavia, hai să te vedem pe unde ești, să te găsesc ca să pot să îți deschid microfonul. Da, Octavia, bine ai venit, să deschizi microfonul. Da? Ai reușit? Da, am reușit. Sunt contratimp, că sunt pe stradă, deci nu am mare lucru. Bună seara tuturor, mă bucur că v-am găsit în prima oară în acest grup. Nu am posibilitatea să spun prea multe lucruri, pentru că efectiv sunt presată de timp, dar câteva cuvinte pot să vă spun și poate cu o altă ocazie ne auzim mai mult. Da. Am folosit și eu și familia mea și prietenii mei un concept de sănătate în 5 pași, extraordinar, care ajută în mai multe direcții. Odată ne ajută să ne păstrăm sănătatea, ăsta este bunul nostru cel mai de preț. Apoi, celor care suntem trecuți de o anumită limită, așa, ne ajută să întinerim, așa încât nu ne arătăm vârsta decât dacă cineva se uită în buletin și ne putem redobândi sănătatea. Acum depinde și de ce probleme suferim. În cazul meu a fost vorba de o problemă la tiroid, mi-am rezolvat-o repetând acest concept de sănătate de 3 ori în 6 luni. Soțul meu își ține diabetul sub control, este extraordinar, facem de mulți ani deja, facem acest concept de sănătate în fiecare an. Și pentru detalii, pentru amănunte, cine dorește să știe mai multe despre el, în ce constă, pot să spun doar atât, că este vorba de, cum spuneați și voi, hidratare, schimbarea apei, apoi alcalinizarea organismului, deparazitare, detoxifiere, curățare, colon, sânge, limfă, rinic, ficat, apoi pur și simplu păstrarea a ceea ce am obținut, prevenția și păstrarea sănătății pe care am obținut-o și ca în orice situație și în bucătărie, în gospodină, știm când pregătim ceva bun, facem multă mizerie. Mizeria trebuie adunată, trebuie aruncată, dispărut de acolo curățenie. Atunci, această curățenie trebuie să o facem și internă. Și recomand asta tuturor. Eu mă bucur să-mi păstrez sănătatea și trebuie să închid. Da. Mulțumesc mult! Octavia, dragă, îți mulțumim că ești frumoasă și că ți-ai rezolvat, tiroida Hashimoto. Mult succes în continuare și ne auzim! Pa, pa! Mulțumesc! Toate cele bune! Da! Deci sunt așa de frumoase aceste tutoriale care ne încântă viața și ne ajută atât de mult pe noi, încât este o abundență de miracole, putem să spunem. Chiar o abundență, pentru că sunteți minunați voi care chiar aplicați acest program și sunteți minunați toți cei care căutați în permanență, da, să vă îmbunătățiți
sănătatea, starea de bine și odată cu aceste curățări extraordinare începe ca să se vadă și mental, da? Pentru că practic aici este să ne înțelegem bine în familie, să fim calmi și automat în momentul în care noi ne hidratăm, curățim corpul, suntem calmi. Vă pusesem în chat cartea doctorului Robert Morse în format audio pentru cei care sunt pentru prima dată și care nu știu, da? Eu am citit cartea pentru comunitate, astfel încât să vă fie ușor, da? Să o puteți aplica, pentru că acolo găsiți în primul rând criza de vindecare de la capitolul 6, da? Și veți găsi rețete și veți găsi foarte multe suplimente, da? Din plante pe care să le folosim, cataplasme, băi reci, da? Curățările necesare și foarte, foarte multe metode terapeutice care să ne poată pe noi ajuta vis-a-vis de curățările care noi le avem. Haideți ca să mai vedem pe doamna Liliana. Bine ai venit, scumpă! Hai că acum te-am văzut, bine te-am regăsit. Așa, ai deschis microfonul, da? Poți? Da. Așa. Mă bucur din toată inima, Liliana, că ești alături de noi în această seară. Este o abundență de informații și de rezultate incredibile și așteptam să te auzim și pe tine. Tu de când ești alături de noi, Liliana, și cu ce te-ai confruntat? Am început programul la începutul lui septembrie anul trecut. Dar v-am găsit în septembrie v-am găsit. Am găsit un link pe Telegram la Sănătate pentru Toți. Și m-am gândit, asta mă interesează, ia să vedem despre ce este vorba. Nu am intrat în direct, am intrat pe grup și am găsit primul video pe care l-am găsit și l-am deschis a fost cel în care Victoraș vorbea despre apă. Apa H2O. M-am gândit, cum adică H2O? Apă H2O, despre ce vorbesc ăștia? Apă, ori H2O, despre ce vorbesc? Da, despre ce vorbesc ăștia? Și am ascultat video și atunci am înțeles eu de ce nu reușeam să beau apă. Pentru că eu locuiesc în Italia. Și de când m-am mutat aici, am spus din prima zi, eu nu pot să beau apa asta. Nu e bună, nu-mi place. Și am luat legătura cu un băiat care cu asta se ocupă, el aduce apă și ți-o lasă la poartă. Apă bună, în sticlă de sticlă. Și am tot schimbat apa asta de vreo 3-4 ori. I-am zis să adume alta că nu-mi place nici asta. Nu pot să o beau nici pe asta. Așa. Apoi, al doilea video pe care l-am deschis și l-am văzut a fost un video în care vorbeai tu despre program, despre cartea doctorului Robert Morse. La început am zis despre ce vorbesc ăștia. Trebuie să fie o clinică privată care se ocupă cu așa ceva, cu siguranță. Cu foarte mulți bani. Asta și am ascultat. Apoi, te-am ascultat, era video în care vorbeai despre cafea. Citeai despre faptul că cafeaua este o travă și nu este bună. Apoi s-a întâmplat ceva cu telefonul meu, că pentru 2 luni n-am mai avut niciun app în el, mi-au dispărut și am pierdut și Sănătate pentru Toți. Nu mai aminteam de niciun nume, nu mai știam cum să vă găsesc. Pentru 2 luni. Dar în timpul ăsta am început să caut apă, că deja știam, am început să caut apă bună și am renunțat la cafea. Dintr-o dată. Vreau să spun că am suferit ca un câine pentru 3 săptămâni. Nu beam multă cafea, 2 pe zi, dar până când m-am dezintoxicat pentru 3 săptămâni, cel mai greu a fost asta, să renunț la cafea. După 3 săptămâni am văzut că am atâta energie că de 3 ori mai multă decât aveam înainte. Când beai cafea. Da. Apoi, la începutul lui noiembrie am rezolvat cu telefonul, v-am regăsit și am început să beau apă. Am văzut care este programul cu apă, am început să beau apă. Eu sunt o persoană care întotdeauna s-a definit sănătoasă.
pentru că mă raportam la cei din jurul meu, de vârsta mea. Au toți probleme foarte grave de sănătate. Eu nu cunosc nicio persoană care să spună, cum spun eu, mă simt bine. Nu am nicio problemă și mă simt bine. În realitate nu era așa. Pentru că eu încercam să mă mențin sănătoasă și poate de asta n-am ajuns la nicio intervenție chirurgicală. Dar problemele mele au început de când eram copil. Aveam înțepăturile astea în fiere tot timpul. Mi se părea atât de normal că n-am spus niciodată părinților că eu am problema asta. Ei n-au știut niciodată. Dar eu ori când mâncam, ori dacă făceam efort, începeau înțepăturile astea în fiere și trebuia să mă opresc. Ce a fost frumos a fost că eu dimineața fac 10 minute 5 tibetani, exercițiile cei 5 tibetani. Super! Da. Și alte 10 minute sar pe trambulină, pentru că sistemul limfatic se activează cel mai bine când sari coarda. Dar săritul coardei nu e prea bună, mai ales când ai o anumită vârstă, pentru că îți afectează încheieturile, genunchii, articulațiile. În schimb, pe trambulină este foarte ușor, pentru că trambolina amortizează. După 5 minute de sărit pe trambulină în dimineața aceea, am simțit o durere puternică în zona ficatului a fierei și o durere puternică de spate, pe care n-am mai avut-o niciodată în partea superioară a spatelui. De a trebui să mă opresc, nu puteam nici să respir. Nu reușeam să înțeleg ce s-a întâmplat, dar mi-am amintit că cumnatul meu s-a dus la schi într-o iarnă, a căzut foarte, foarte rău. Și cum el avea pietre la rinichi, de la căzătura aceea, pietrele s-au transferat în vezica biliară și a trebuit să se opereze de urgență, pentru că avea dureri foarte puternice. Și m-am gândit, dacă s-a întâmplat și la mine așa, pietrele din ficat au coborât în fiere și de asta a venit durerea de spate. Deja de o săptămână începusem programul zilnic și atunci am scris îndrumătoarei mele, te rog, spune-mi ce trebuie să fac, ce trebuie să iau, că nu mai vreau să merg. Eu știam că trebuie să curăț ficatul, pentru că în urmă cu 4-5 ani am făcut 5 curățări de ficat. Aveam în casă cartea lui Andreas Moritz, Cum să curăț ficatul, și a doctorei Clark, care vorbește tot despre parazitare, curățare de ficat. Am ajuns la ei așa, dintr-o necesitate, pentru că Dumnezeu îți trimite întotdeauna ceea ce ai nevoie, dacă știi să vezi și să asculți. Și cum am ajuns la ei atunci? De ce am făcut curățările astea? Pentru că aveam o dermatită foarte urâtă în jurul nasului și a gurii și tensiune mare la ochi. Oculistul mi-a prescris picături pentru ochi de 3 ori pe zi, pentru că altfel riscul ar fi fost glaucom. Dermatologul mi-a prescris 3 luni de antibiotic cu dozaj foarte, foarte mic. La care am spus, domnul doctor, eu nu iau nici măcar o aspirină. Pentru că dacă trebuie să iau un medicament, eu întâi citesc prospectul și când văd ce scrie la reacții adverse, atunci renunț. Deci eu nu iau niciun fel de medicament, nici măcar o aspirină. Cum să iau eu 3 luni de antibiotic? Trebuie să existe și altă metodă ca să scap de dermatita asta. Nu este altă metodă, trebuie să iei antibiotic. Bine. Oculistul mi-a dat picături de 3 ori pe zi, am citit prospectul, acolo scria că este riscul să-ți îmbolnăvești și rinichii. Și atunci m-am gândit, trebuie să existe altă cale, altă soluție. În această perioadă mi-a căzut în mână un manual de medicină chinezească. L-am citit pe tot și am înțeles de acolo că din cauza ficatului crește tensiunea la ochi. Super! Din cauza ficatului aveam dermatita asta și atunci am făcut 5 curățări de ficat. S-a mai redus presiunea la ochi, tensiunea la ochi, dermatita aproape dispăruse de tot. Știam că trebuie să continui până când nu mai ies de 2 ori la rând pietre, dar am lăsat. Vedeți ce înseamnă grupul? Ce înseamnă să fii într-un grup în care să fii
să fii consiliat cu dragoste și în care să asculți cum toți împărtășesc, pentru că așa își împărtășesc opiniile, pentru că așa mergi mai departe. Eu m-am oprit atunci. După 5 curățări, au trecut 4-5 ani până când s-a întâmplat cu durerea asta de spate. Și a trebuit să reiau. Și am început cu curățările. Am făcut 11 curățări de ficat. După fiecare curățare de ficat, dispărea durerea de spate și durerea din jurul de la vezică, pentru o zi, 2, 3 și iar revenea. Pentru că se goleau canalele din față, iar după o zi, 2, 3, pietrele care erau în fund, care erau mai încolo, înaintau, pentru că voiau să iasă și ele. Înaintau, intrau în vezică și din nou apărea durerea de spate. De-abia după a 11-a curățare a dispărut și durerea de spate. S-a estompat, încet, încet, încet a dispărut. Mai apare câteodată, pentru că eu am aflat târziu că problema mea este de când m-am născut. Eu m-am născut cu fierea cudată. Adică este o malformație congenitală pe care au 4% din persoane. Fierea practic are forma unei căciuli frigiane. Știți, căciula aceea cu... Da. În formă de con cu vârful... Da. Cu vârful... Da. Întors. Deci asta este fierea cudată. Și din cauza asta eu n-aș fi putut, eu nu trebuia să consum carne, lapte, ouă, nimic, alimente animale. Doar fructe și verdețuri și legume. Acum că sunt pe dieta asta, mă simt foarte bine. Dar dacă se întâmplă să mănânc și altceva ce nu trebuie, încep din nou înțepăturile, durerile în zona ficatului. Trebuie să îmbătrânești ca să înțelegi. Am făcut și 2 curățări de intestin, de colon, da? Și 2 parazitări. Au trecut 6 luni de atunci, acum știu că trebuie să continui, pentru că pietre continuă să iasă. Dar am întrerupt pentru că a venit căldura, am un program foarte încărcat și nu mai reușesc să mă țin. Dar vreau să continui. Și acum cum te simți după atâtea de multe tumulturi, da, și atâtea de multe activități care le-ai efectuat, dar cum te simți acum în corp? Cum te simți? Acum mă simt mai bine decât eram la 25 de ani. Am slăbit 11 kg, că întrepătoarea mea mi-a spus, să vezi că o să slăbești. Eu deja în prima săptămână slăbisem 2 kg. Și mi-a zis, să vezi că o să slăbești mult mai mult, foarte mult. Nu vreau prea mult, că deja am 65 de kilograme, cât să slăbesc, nu mai. Acum am 56. Am slăbit 11 kg și sunt fericită. Dar nu mai vreau. Ești fenomenală. Spune-mi, te rog, aceste exerciții tibetene de la mine le-ai învățat? Cum le făceam? Nu, îmi pare rău. Dar am văzut, te-am urmărit, te-am văzut că le practici. Eu le practic de mulți ani. Da, și eu le practic de mulți ani. Dar am crezut că multă lume, de când eu mai este așa, acum ies în fiecare zi pe online cu diferite lucruri și am crezut că pentru că m-au văzut, au început cu toții, dar în orice caz este Liliana un exemplu, pentru că exercițiile tibetene nu sunt ușoare, atenție, da? Aceste exerciții tibetene au un rol major de a da ceasul biologic înapoi, de a întineri tot corpul. Însă, la mine, tot așa pe YouTube, o să vedeți în playlist sportul, le puteți vedea, dar ca și prospect al acestor exerciții tibetene, pe Google puteți să scrieți, cele 5 exerciții tibetene și veți vedea ce rol au și ce impact o să aibă asupra limfei în special, care este calculatorul corpului, da? Și trebuie foarte bine să o drenăm. Da. Acum, Liliana, ce-ți propui pentru viitor? Nu știu, să întineresc, nu știu, eu mă simt ca în adolescență acum. Să nu te mai doară nimic, de-abia acum îmi dau seama câte probleme de sănătate aveam eu
Dar reușeam să spun, eu sunt perfect sănătoasă și nu am nicio problemă. Super, pentru că, în primul și primul rând, folosești o apă vie, da? Da. Folosești o hrană vie, da? O hrană care te ajută, pentru că ai făcut din hrana ta medicament și medicamentul tău îți este hrana, da? Faci curățările frumos, da? Faci sport, da? Post intermitent și gânduri bune. Și iată, ești un exemplu pentru noi. Da, vreau să spun că de când am început să beau apă, nu mă mai săturam. Aveam impresia că n-am băut apă toată viața mea. Nu voiam decât să beau apă. Și mi-aduceam aminte, în copilărie, mai beam așa de multă apă și mama tot îmi striga, nu mai bea atâta apă, că o să faci braște în burtă. Să bei atâta apă. Eu de atunci n-am mai reușit să beau apă cât trebuie, pentru că nu aveam o apă bună. Vreau să vă mulțumesc din suflet. Este atât de simplu iar mie mi se părea atât de complicat. Pentru că aveam toate cărțile, eu de când mă știu studiez nutriția, sunt o autodidactă, citesc cărți de medicină, mă informez tot timpul și nu reușeam să fiu sănătoasă, pentru că în ultima vreme aveam un reflux gastric atât de urât, aveam și o tuse seacă care nu mai înceta, mai ales în perioada rece, când începea din septembrie și până în mai, eu tușeam în continuu. Era din cauza refluxului gastric, tusea asta. Nu reușeam să dorm noaptea din cauza asta. În plus, balonările, constipația și nu știam din ce cauză. Mă gândeam tot timpul, eu mănânc sănătos. De ce? Era din cauza fierei cu date. Și din cauza pietrelor și a tot ce s-a putut aduna de-a lungul vieții în corpul meu. Măi, ce pot să spun este că ești un exemplu pentru foarte multe persoane care, să zic așa, se descurajează, sunt descurajate de anumite lucruri și nu au curajul să-și schimbe viața. Tu aici ai venit așa de frumos, așa de elegant, cu o foarte bună dispoziție, cu o degajare, cu o relaxare, cu o spontaneitate de copil, da? Ceea ce asta determină vindecarea. Această spontaneitate, acest extaz, acest entuziasm, da? Care practic este un dar divin. Să știți că nu oricine este cu entuziasm. Entuziasmul se cultivă, chiar o să pun la mine în comunitate un articol, oricum găsiți și la mine pe pagina de Facebook ce înseamnă entuziasmul. Este o calitate divină care este glasul lui Dumnezeu prin om, cu alte cuvinte, entuziasmul. Și atunci de asta zic, nu toată lumea poate să fie entuziasmată, însă tu ești și asta practic îți dă această, să zic, acest alibi, aceste aripi să zbor pe mai departe. Liliana, îți dorim succes în continuare și de-abia aștept să facem o echipă bună împreună, astfel încât să ajutăm pe cât mai multe persoane. Vă mulțumesc și vă iubesc. Și eu. Iată, suntem la final. Acum chiar nu mai putem să mai acordăm și la alte persoane cuvântul, pentru că este târziu și chiar am avut o seară minunată. Ce pot să vă spun? Aveți o dedicație specială, da, pe care cu drag vă dedic la final. Însă, voi încheia cu ceva foarte, foarte splendid. Mulți spun, suntem datori cu o moarte, da? Dar calitatea vieții, care este până să zic că vei muri sau vom muri, da? Care este calitatea vieții? Pentru că asta contează, da? Dacă va fi să murim în acest sistem, da? Să fim sănătoși, să nu murim că suntem bolnavi, da? Pentru că noi putem să învingem boala prin aceste aplicabilități la tot ceea ce ați ascultat în această seară. Eu cred că și pentru voi este foarte încurajant tot ceea ce s-a discutat. Și să începi să faci lucruri pentru tine și pentru a ta sănătate poate să fie un proces la început provocator, dar nu imposibil.
Acesta este motivul pentru care atât de mulți oameni, să știți, că renunță la noile obiceiuri pe care noi aici le practicăm atât de repede. Însă, investiția în tine, dragul meu sau draga mea, este cea mai importantă, însă este incomodă la început. Pentru că am fost creați, da, de societate, de părinți, cu un stil de viață prin care dacă acum noi schimbăm, așa cum ați văzut că a zis și Liliana, da, m-a auzit pe mine că am zis de cafea și 3 săptămâni, da, a fost foarte greu. Apoi s-a simțit super bine după ce a ieșit acea toxicitate, da, din creier. Iar a crea noi obiceiuri este incomod, a-ți provoca vechiul mod de a gândi este practic convenabil pentru unii, dar pentru alții este foarte incomod, pentru că îți provoci, da, vechiul mod de gândire ca să se schimbe. Și asta, practic, creierul nostru, fiind obișnuit, acea amigdală care se găsește în creierul mijlociu, aceea este, practic, problema tuturor oamenilor, că ea nu vrea să iasă din zona de confort. Și atunci, noi cum putem să o ajutăm? Da? Bineînțeles, printr-o mică terapie, iar cei care mă știți o fac foarte des cu voi. La mine pe YouTube găsiți la Cum să ieși din anxietate în playlist 28 de zile această terapie care vă ajută să vă restartați acea amigdală printr-o tehnică specială. Vindecarea începe acolo unde este disconfort. Sănătatea este obținută prin disconfort, nu prin confort. Și să știți că și pentru alte lucruri noi din viața noastră, fie profesionale, fie familiare, fie emoționale, da, presupun o teamă de necunoscut, o teamă de început. Pentru că este nevoie de un proces, cu o călătorie necunoscută. Procesul face diferența întotdeauna. Dar cum ar fi să fie chiar lângă tine acest proces? Cineva care să te însoțească în călătorie, să-ți inspire încredere, să te încurajeze, să te ghideze, să te susțină în tot acest proces de schimbare. Este diferit decât de una sau de unul singur și cred că ai avut o asemenea experiență în trecut, însă acum lasă-te surprins sau surprinsă de cel care te-a invitat sau de cel care te-a invitat în această seară și dă-ți voie să zbori, să explorezi această sănătate radiantă împreună cu noi. Eu vă mulțumesc tuturor pentru că ați fost alături de mine în această seară. Vă mulțumesc tuturor pentru faptul că ați scris în comentarii lucruri minunate și i-ați încurajat pe toți cei care au vorbit în această seară și ne revedem săptămâna viitoare la o nouă parte din viața noastră unde Victoraș Pârșan, colegul nostru drag, da, el expune într-un mod foarte, foarte simplu, da, și concret pentru toți cei care sunt pentru prima dată să înțeleagă foarte bine acest proces prin care ei pot să-și schimbe viața. După care, bineînțeles că va interveni o evoluție, da? Pentru că la început suntem pe clasa 1-a, a 2-a, a 3-a și apoi vom merge la facultate. Prin urmare, haideți, invitați-vă prietenii, luați legătura cu toți cei care știți că au probleme de sănătate și caută o soluție simplă, neinvazivă, da, și minunată, astfel încât să participe 4 zile la aceste cursuri, după care, bineînțeles, să exploreze mai multe cu noi în viitor și, bineînțeles, la cursurile care eu o să le fac și le pregătesc, însă după examenele care le am acum finale și la care sunt foarte ocupată să îmi dau cercetările în acest domeniu al nutriției, al psihologiei. O seară superbă, vă mulțumesc tuturor și aveți dedicația specială în cele ce urmează. Să vedem.